Flexibilitate și deschidere sunt două cuvinte cheie care descriu noile spații de locuit din cadrul proiectului imobiliar Vernis Sunrise Villas, creionat de Delta Studio. E vorba de un cartier de vile premium născut în urma pandemiei și a fenomenului de work from home și study from home. Casele sunt construite în Corbeanca și vor fi finalizate în primăvara anului viitor. Mai multe detalii despre acest proiect imobiliar aflăm de la Alexandru Bonea, project managerul acestui proiect. Mulțumim că ești alături de noi. De ce ați decis să investiți mai degrabă într-un cartier? Bună și mersi de invitație. Cu drag. Reiau întrebarea. De ce ați decis să investiți într-un cartier de case și nu într-un cartier de apartamente? Și la cât se ridică această investiție? Piața ne-a ghidat. Avem norocul să fim foarte aproape de piața imobiliară rezidențială din București. Și am observat o tendință, mai ales cu schimbările generate de pandemie, către zonele limitrofe din București. Investiția totală va ajunge undeva pe la 3 milioane de euro și credem că o să realizăm un proiect foarte frumos pentru cei noștri. Cu ce diferă aceste case din proiectul Vernis Sunrise Villas față de celelalte? Care sunt avantajele pe care le-am avea dacă am cumpăra o casă acolo? Și spune-ne și un preț, așa, cât costă una? În primul rând, să începem cu localizarea. Se află în Corbeanca, într-o zonă de Paradisul Verde. Ce e interesant la proiectul ăsta este că este o comunitate închisă. Accesul se face pe de dintr-o poartă mecanizată. Avem și zone de spații comune cu piscină și loc de sport în aer liber. Desigur, și arhitectura este important de menționat, avem arhitectură modernă și finisajele interioare amenajate de echipa Delta Studio să fie la cel mai mare nivel. Mulțumim. Casa, în momentul de față, este la 150.000 de euro, doar că prețurile o să mai crească. În momentul de față facem vânzări din fază de proiect.